Cați, Nu, cum 2 înseamnă? secunde, 2 secunde. Păi și cât ținem pe continuați? 2 secunde. Stai un pic, păi și cât ținem pe continuați? Băiatul ăsta are arma pe al tău și tu nu tragi nimic, înțeles? Da, și el se pune în genunchi, el se pune în genunchi. Băiatul ăsta are arma pe al tău, Da, că el nu mai era în trebuie genunchi. să mai continuăm, că au venit Păi, deja Bine, ăștia, atunci nu îmi mai dați avem. gadgeturile, îmi dați gadgeturile, hai. Bă, ce vreau, mă, vreau să-i dau eu gadgetul? Doamne, tot o să-i dau gadgetul. Pe mine nici cu mine nici n-a avut acțiune de jefuit. E N-ai sigur, avut da? nicio acțiune de jefuit cu mine. Cu mine n-ai În avut. primul Păi rând- ți-am pus în arma pe primul tine, rând- am în pus primul arma pe rând- tine și tu Admine, dai rol, azi am pus Bă, da, arma mai ce pe zi tine, e? dai rol. Din gură, lasă-mă, Admine, rog, Admine, bă. mă auzi? Azi ce nume e azi? Ce zi, azi e a cui nume e azi? Ce are, mă? Păi nu știu, că vă că spun ăștia la mulți ani rost Nu e ai. ziua nimănui, fac Ba- mișto. Mă. Nu Ba vezi da, că au început și azi Bine, nu, vă azi continuați era un roleplay-ul sfânt. sau nu? Da, Nu, azi mă, era un te iau ca sfânt. și cătușele jos, da. Nu mai continuați roleplay-ul? Nu, Eu n-am ce să continue, că da. N-aveți ce să continui, nu? eu 3, 2, 4, eram... 4. Ce, da, zi. Continuați răl pe ăsta, fi nevoie să sancționezi pentru nofir. Pe Ok, fapt, pe pe băiatul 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 ăsta. ăsta. Da, eu n-am Pe făcut băiatul nofir. ăsta, Pe 3, 2, 4, 4, ok, tu ai ok, făcut hai. nofirul, nu el. Nu eu. Eu n-am, Păi- eu n-am făcut nofiro, Admine. Da, Păi așa că eu- nu vă... Mie mi-arată că 3, 2, 4, 1 e băiatul Teo, ăsta Teo, portocaliu și 1, 3, 2, 4, 4 e băiatul ăsta negru. Care-i care? Eu sunt 3 de 4 1. Ah, ok, Din deci 3, 1, 2 3, au 2, făcut 4, la 4. băiatul ăsta, să știi. Da, Bă, un da, băiat mă, ăsta și cu tu din portocaliu. gură. Băiatul Că și ăsta tu ai, portocaliu. și tu ai făcut un ofir. Bun, m-auziți, Da, vă păi, continuați ce roleplay sau nu? Bă, vă continuați roleplay sau nu? Continuați Ca să roleplay? Continuăm, hai. Bine, vină salut. cu ăla, hai. Stai niște cu nocul, poate. Ce e ăla? Ce e ăla? Poftim? Ce e ăla? Prost, bă, e bine. Nu, dai- păi, stai ok. acolo. Dai și cu- dai Bagă-te, și cu bagă-te la echipul parete, bagă-te la parete. ăla, hai, dai și- Ha, bă, șefule, lasă-l în pace, că e și al meu. Te rog eu. Bagă și tu arma i-am pus. Nu, Așa cum am am dat băgat-o. gadgeturile amândoi. Și mi-o dai mie, hai. Eu cum să stau ghigitul, șefule? Bă, tu dai, mă, tu mi-l bagi și mie în buzunar, hai. Tu primul. Păi, el, dacă nu i-ai pus cătuși... Deci tu mi-ai... Tu-ți bagi joc de... Gonă, gata. A lăsat, nu mai avea arma de în mână. Nu mai... Ere, n-are cum! Nu are cum să ține arma pe al tău cât timp, păi de asta e animația, bă, tu ai ce... Nu. Da, ai da, oare ce? Nu, ai ce, da, aveți ce la admin, mână, nu. Eu n-am de ce să am gel, eu n-am de ce să am gel. Admine, Le dai, le dai, le dai, le dai pe ăla. admine, dacă îmi dai gel,